Tinerii liberali s-au întâlnit vineri la Casa Municipală de Cultură pentru a-l alege pe cel care îi va conduce în următorii 4 ani. De asemenea, au fost aleși noi membri în biroul permanent. Înainte însă, tinerii au organizat o gală prin care au premiat toate persoanele care s-au implicat în activitățile organizației. Peste 80 de membri ai Partidului Național Liberal au fost prezenți vineri seara la Casa de Cultură. Aceștia și-au ales președintele. Este vorba despre Iancu Boieriu, care de fapt conduce organizația de tineret de 2 ani, însă în calitate de președinte interimar. Acum, Iancu Boieriu a fost ales la conducerea organizației pentru următorii 4 ani. În ultimii 2 ani, de când este biroul acesta interimar, prima mare întâlnire a adunării generale a Tineretului Național Liberal, mă bucur că au fost un număr atât de mare de tineri prezent la această sesiune de vot în care s-au ales președintele și membrii biroului pe următorii 4 ani în cadrul Tineretului Național Liberal. De asemenea, țin să mulțumesc prezenței tuturor oficialităților care au fost alături de noi, domnului deputat, domnului senator, domnului primar, domnului viceprimar și tuturor consilierilor și colegilor din biroul de seniori care a fost alături de noi la această foarte importantă întâlnire. De asemenea, mulțumesc că au venit și de la Brașov, cât și de la Biroul Național, membrii importanți ai partidului din linia de tineret. Și în urma votului am fost desemnat președintele următorii 4 ani ai Tineretului Național Liberal. Sper ca ceea ce am făcut în primii 2 ani de interimat să continuăm spre mai bine, să susținem cât mai mulți tineri de acum încolo în structurile de conducere, atât locale cât și prin instituțiile subordonate Consiliului Local, Consiliului Județean. În biroul permanent au fost aleși 14 membri. La întâlnire au luat parte și seniorii Partidului Național Liberal, oameni care au ajuns să ocupe funcții importante în administrația publică locală, județeană și chiar în Parlament. Este într-adevăr o întâlnire importantă, să vă spun și de ce. Pentru că organizație politică importantă, organizație mare, e normal să aibă și organizație tineret foarte importantă, pentru că, de fapt, organizația de tineret este cea de unde se racolează noile cadre pentru funcțiile de conducere ale partidului, funcții de conducere atât la nivel de oraș, cât și la nivel de județ și cine știe la nivel de țară. Faptul că se reorganizează înseamnă că respectă statutul, iar eu le doresc să aleagă pe cei mai buni dintre ei, astfel încât să acceadă în cât mai multe funcții, atât în aparatul de concentrat, cât și în funcțiile partidului. Eu sunt aici în mijlocul celor care cu adevărat au pus osul și m-au sprijinit de campanie electorală și am venit să le mulțumesc pentru că sunt deputat astăzi în Parlamentul României și datorită lor. Le-am spus că pe lângă dorința aceasta de a fi în biroul permanent, de a fi în conducerea Partidului Național Liberal la tineret, ei în momentul ăsta se înhamă și la muncă, că de fapt asta înseamnă muncă și răspundere. Partidul Național Liberal este cel care întotdeauna a fost cel care a promovat inițiativa tinerilor. În primul rând mă bucur să fiu aici, e o organizație extraordinar de activă și extraordinar de puternică, precum și organizația de seniori. Ca sfaturi, tot ce pot să le spun e să-și urmeze drumul, să-și luptele și cel mai important să înțeleagă că trebuie să rămână o echipă și chiar dacă rezultatele sunt individuale, toată echipa poate să beneficieze sau la finalul zilei toată echipa poate să aibă o problemă dacă liderul care și-l aleg nu confirmă. Pentru că tinerii liberali sunt aripile cu care zboară un avion, motoarele sunt seniorii, piloții suntem unii dintre cei ce am ajuns într-o poziție administrativă și atunci și noi avem nevoie de tineri, deci și noi avem nevoie de aripi și ei au nevoie de noi și împreună trebuie să facem ca acest mecanism să funcționeze până la capăt. Îi susțin pentru că și eu cândva, și nu sunt chiar mulți ani de atunci, eram cel mai tânăr consilier local la 27 de ani neîmpliniți și am văzut și astăzi mulți tineri dornici de afirmare în viața politico-administrativă a Făgărașului și sigur că în viitor ei vor fi cei care vor conduce destinele acestui oraș. Are putere mare tineretul de câțiva ani, ani în care colegii mai tineri au lucrat nu numai pentru partid, au lucrat și pentru localitatea noastră, s-au întărit și astăzi probabil se vor întări mai bine pentru un alt viitor.
De asemenea, reprezentanții Organizației de Tineret a județului Brașov au fost prezenți la Făgăraș cu ocazia organizării alegerilor. Ne-am adunat astă seară toată organizația de tineret de la Făgăraș împreună cu membrii din biroul județean, deoarece se alege președintele organizației și biroul care va conduce pentru următorii 2 ani organizația de tineret a municipiului Făgăraș. Desigur, este o decizie foarte importantă pentru că organizația de tineret în sine este importantă, iar tinerii sunt viitorul. Tinerii liberali s-au gândit să mulțumească prin organizarea unei gale a premiilor persoanelor care s-au implicat cel mai mult în campaniile electorale, dar și celor care i-au ajutat. Astfel, primarul Făgărașului a primit diplomă pentru susținerea și promovarea tinerilor în Consiliul Local Făgăraș. Cel mai important susținător al TNL a fost desemnat Cătălin Cârje, diplomă pentru susținerea tinerilor în cadrul biroului permanent al Senatului Făgăraș a primit Sebastian Grapă și pentru susținerea tinerilor în biroul permanent al Camerei Deputaților Făgăraș, Daniel Zamfir. De asemenea, s-au mai acordat diplome pentru cel mai important eveniment local organizat de TNL, pentru cel mai important eveniment de campanie organizat de TNL, pentru cel mai activ grup de tineri TNL, pentru cel mai vârstnic membru activ TNL. Cel mai tânăr membru TNL în Consiliul Local este Cristian Urs. De asemenea, a primit diplomă pentru întreaga activitate în PNL, Gheorghe Gabor.